Aveam 6.000 de șomeri înainte de cea de-a doua probă a bacalaureatului, iar după rezultatele proaste, probabil că numărul lor s-a înmulțit. Ce se întâmplă? Rezultatele proaste de la bacalaureat reflectă situația învățământului și acest lucru se reflectă și în piața muncii. Absolvenții care nu au reușit la sesiunea de bacalaureat din iulie-august au dreptul să se înregistreze în evidențele noastre ca șomeri neindemnizați, ca persoane în căutare de loc de muncă, în termen de 60 de zile de la absolvire. Urmând ca după cele 60 de zile să beneficieze de indemnizație de șomaj. Aceste persoane trebuie să-și depună în primul rând un dosar care conține buletin, certificat de naștere, actul de studii cu sesiune absolvite și certificat medical de la medicul de familie care să ateste faptul că sunt persoane apte de muncă. Au venit mulți după prima sesiune a bacalaureatului? După prima sesiune a bacalaureatului nu au venit atât de multe persoane. Au fost în jur de 60 înscrise în baza noastră de date, dar se preconizează ca încă 500 de proaspeți absolvenți care au dat sesiunea a doua să urmeze să fie șomeri neindemnizați și după aceea automat să fie înregistrați ca șomeri indemnizați în plată. Sunt ei obligați să facă anumite cursuri de calificare sau ce se întâmplă cu ei? În prima fază, când își registrează dosarul de șomaj, dacă sunt locuri de muncă conform pregătirii profesionale, sunt îndrumați spre locurile de muncă oferite. Dacă nu, au posibilitatea de a opta pentru cursuri de calificare atâta timp cât sunt persoane aflate în căutare de loc de muncă și înregistrate în baza noastră de date, au dreptul la cursuri gratuite. Cursurile sunt în domeniul IT, sunt cursuri de limbă germană, limbă engleză, operator calculatoare, design vestimentar și urmează în decembrie probabil curs de coafură. Sunt interesați nu neapărat absolvenții de liceu, ci în general șomerii de aceste cursuri de calificare sau nu prea se înghesuie? Da, sunt interesați. Sunt persoane care, nu atât absolvenți, cât și mai ales persoane provenite din câmpul muncii, care doresc fie să schimbe locul de muncă, fie caută un salariu mai mare și atunci trebuie să-și găsească altă meserie și s-au deschis în iulie și în iulie-august s-au deschis 9 cursuri